În urma lucrărilor de asfaltare făcute în cartierul Păcii, canalizările pluviale au fost sigilate, iar miercuri, în urma ploilor, drumul a fost inundat. Dacă până acum cetățenii au declarat că firma Cina din face lucrări de slabă calitate, acum au demonstrat că lucrează și fără cap. Probabil urmează pe viitor să reabiliteze sistemul de canalizare și să spargă tot drumul proaspăt asfaltat, tocând banii orașului într-un mod la fel de ineficient ca și în anii trecuți. Întrebarea este, când vor merge să desfunde canalizările și cine se face răspunzător? Am cerut un punct de vedere din partea primăriei Zalău despre faptul că de ce a astupat firma Cetadin gurile de canalizare pluviale. Însă, până în momentul de față, nu am primit niciun răspuns și vom reveni când vom primi oficial un comunicat.